Nu și așa. Dar de ce facem așa? Lasă-mă, mă, Ce că facem văd așa? capul. This is our agency, this is proximity. You give me loyalty, I'll make you royalty. Și pasează mai cu goa să fii îndă căsuță, să nu dormel și-am nasul roș ca bras la sălniuță. Ca domnule supra nimeni nu știe ce o să fie și dacă nu-ți va place de la altă agenție. Recepție, îi las între pe toți, fără nicio excepție. Să-i primiți cu drag și drog la orice cale. Copii și cozonaci sunt pentru fiecare. Ale, ale, copii creați, băgați concepte multe, să placă la client și să le zică Ale scuze! Liquidă verbul cu info, românziștel, că am o strategie cu inside automel. Vii la mine te capi. Felicia, hai, copii, ci frate, dați volumul. Bine, pe pădurați, că nu evităm noxe de colori minimal. Și n-avem nici măcar o cromă, dar bucuroși luăm, chiar la jumătate normă. Vede dog sau din acest layout, să-ți facă banca de imagini, că eu nu mai caut. La 6, chiar și la CS, ar mai lipsi un Master Christmas ca fiind de mea. Sau oricine fi și orice terorist, să știi că orice îți dă permisiunea inimii. Și dacă vrei C5, nu ai un list preța online, nu-l dăm dar nu acum, la anul și la mulți ani. I do it for free, cause you're a sister of me. But for the oldest to be, I try to tell them on me. Oh well, I guess we're done here. Let's switch into the fifth gear and blow some real face now with that flavor in your ear. Cause if it's Christmas, it's proximity around the sea. Wishing you Merry Christmas and